văzut ce plec m-am dat? M-am dat la pământ! Băi! Vreau să joc asta! Dar nu știu să sar! Bă, vedeți că nu știe să sară! Eu nu știu să sar! Păi pe ăsta sar ca peste... Marius, dă mie telefonul. Băi, îl dați din mână în mână. Hai mă, începe meciul, băgam aici până la rasa lor. Care-s alea? După ce s-a trebuie să rămâi în poziția în care este... Ai zis ceva, Gabi? Dar vreau și eu chestiile alea. Ceva chestii. Stați în mine. Care mă atinge la om. Gata, ăla ne atinge. Trebuie să mă opresc. Nu te mișc. Hai să stai, la atinge. Hai, stai! Pisai, stai, stai! Hai, că am noroc. Au! Vine să vomiți? Nu adun, nu mai zice că poate chiar nu. Bate-ne. Becul spart, bă, să vezi ce prinde aici. De ce piși. Da. Cum e ăla? Se lasă în jos când sare unul și ăla cade fix în gură. O să vezi acum. Ăsta care e capră se lasă în jos când sare cineva. Și ăla care sare vine în bot. Da, da, ce urât. Bă, eu te-am spus că mai timp. Ia, să se lasă acum. Oricum a sărit mă, nu a căzut, bă, stai acolo. Acum trebuie să ieși la altcineva. Da, dom'le, că n-a căzut, stai acolo. Trebuie... Mă rog. Moarte! Zi la... Dar n-am înțeles. Țineți mâna așa. Zice că boxerii. Săran. Zice că pantaloni. Așa, așa. Ia să-i mă, că am o pregătire mai bună de ăsta. Vrei să șapurul meu? Joacă modestule. E foarte incitant. E plebel! Cum dracu e? Oh! Nu știu. Stai să mă uit. Oh, Doamne! Ia, mă! Hai! Stai. 500. Eu filmez. Filmează! Bă, cum să sari în halul ăsta? Mă, care de râbă, care de râbă! Doamne, dar cum a sărit Franci? Da! Eu! Te filmez de o oră! Vă filmez de o oră!
A, dar stai că filmezi și cu al meu. Eu uite, filmez cu ambele telefoane. Cad. Scuze. Păi da, decât stai așa ca un... Du-te mă și joacă-te că nu-i bine să stai așa. Tu faci liniștit acolo. Am știat-o. Hai, bă, săracul Mihaiță! Mihaiță, unde vrei să te oprești? În gar sau în alea? Stai, mă, hai! A călcat pe țară. Nu!